găsit este un ritm pe care noi l-am cules de pe internet, de la un maestru de djembe, Mamadi Keita se numește, e un african care practică lucrul ăsta de când se știe, l-a adus în Europa de mult, a devenit un maestru internațional, nouă ne-a plăcut, l-am învățat, ne fiind dorit foarte ușor și sperăm să ne iasă foarte bine seara asta. Instrumente bas, ton și cel mai înalt sled. Cu 3 sunete, acest instrument a cucerit o lume întreagă pentru că sunt aterire de djembe din Japonia până în Australia, din America până în România. Găsim djembe ca un instrument aproape local, aproape familiar. Lucru care este foarte ciudat pentru un top.